Bine ați venit la Mă numesc Zuleyha, episodul 121, sezon 4. Hakan Gumușoglu este lăsat de izbeliște de Zuleyha. Cele două, Gulten și Sanie, zac în mijlocul drumului. Ele sunt găsite de alți participanți la trafic și sunt recunoscute de către aceștia, care alertează jandarmeria. Jandarmii merg la conac ca să dea de știre familiilor despre nenorocirea care a avut loc. Gafur nici nu bănuiește ce s-a putut întâmpla, el crede că cineva de la fermă, cu camionul, a făcut ceva accident și apoi a părăsit locul faptei. Îl bănuiește pe Rashid. Când jandarmul îi spune că Sanie a murit, se prăbușește cerul peste Gafur. Imaginile sunt suficiente pentru a descrie starea prin care trec cei de la conac, mai ales Gafur, în urma tragediei care a avut loc. Fiul lui Kolak Aga este în stare de șoc. Tatăl său îl scutură bine, după care îi aplică o palmă de la aruncă la pământ. Îl întreabă cât va mai dura până vei deveni bărbat. Dacă cele două vor rămâne în viață, sau măcar una, atunci va fi mare problemă, așa că ar fi bine pentru ei să fie moarte amândouă, ca să nu mai aibă cine mărturisi ce s-a întâmplat. Abdul Kadir încă l-așteaptă pe Hakan Gumușoglu să vină cu mireasa la ceremonie. Dar în loc de mireasă vine un tânăr care le dau vestea că nu trebuie să-l mai aștepte pe Hakan, deoarece Fikret tocmai a fost arestat, fiindcă cineva a trimis o bandă filmată procuratori, denunțându-l pe acesta pentru contrabandă cu droguri. Când aude Abdul Kadir această veste, ia foc de mânie. Imaginile din cele două planuri ale suferinței cauzate de accident sunt sfâșietoare. Pe de o parte, Sanie se află decedată la morgă, iar pe de alta, Gulten se zbate între viață și moarte la terapie intensivă. Procurorul îl eliberează pe Fikret când primește vestea că cele două au fost lovite, iar făptașul a fugit. Wahab bagă din nou mâna în banii din safe, luând un teanc frumușel de bani, iar pe când să plece, este ajuns de Abdul Kadir, care îl bate zdravăn, apoi cheamă un șofer, pe care îl însărcinează, să-l ducă pe Wahab direct la gară și să nu plece de acolo, până când trenul nu va pleca cu Wahab la Izmir. Pe drum însă, Wahab îl obligă pe șofer, sub presiunea armei, să oprească. Apoi el dispare prin Ciucurova. Deși Abdul Kadir știe că cea care a trimis procurorului filmul, cu presupusul flagrant al lui Fikret, este Betul, totuși aceasta îndrăznește să meargă la atelier, bancă cu un aer de superioritate. Abdul Kadir îi spune că ar fi avut timp să fugă din calea lui, ca să nu fie distrusă. Aceasta îi spune că nu este atât de proastă, încât să fi venit la el, fără să-și ia o măsură de siguranță, în cazul în care acesta i-ar face vreun rău. Îi mai spune acestuia că pentru el ar fi mai bine să plece și să nu aștepte până se va descoperi toate secretele despre el. Îi spune că știe tot despre Hakan Gumușoglu și despre el. Pentru a păstra însă tăcerea, îi cere să-și recapete viața de dinainte, anume, serviciul pe care l-a avut în companie și conacul în care a locuit. Abdul Kadir este de acord. Uzum vine și ea la spital și spune că dorește să-și vadă mama. Îi spune tatălui ei că se teme că va pleca și o să o părăsească. Îi spune lui Lufti că nu mai are cine să o iubească și că nimeni n-a iubit-o în lumea asta precum a iubit-o Sanie. Gulten a rămas fără puls. Medicii încearcă să o resusciteze, aplicându-i șocuri electrice, dar Gulten pierde lupta cu viața, sub privirile soțului ei Setin și a celor care o așteptau să-și revină. Cei doi, Gafur și Setin, sunt de-a dreptul sfârșiți la înmormântare de această sfâșietoare pierdere.
În zilele următoare, durerea îi macină ca o boală necruțătoare. Zuleiha își stăpânește în public durerea, dar apoi merge singură la mormintele celor două și plânge în hohote. Hakan o privește de la distanță în aceste zile. Fadik se usucă și ea de durere. Sanie a fost mama ei de când a rămas orfană și a găsit-o fiind singură. Ea a adus-o atunci, înaintea doamnei Hunkar, și a rugat-o să o primească la conac. Setin, la fel, nu-și mai vede rostul pe pământ. Mehmet Kara este destul de prudent cu Zuleiha la birou pentru a nu o supăra. Totuși o întreabă de ce s-a răzgândit. El crede că Fikret împreună cu mătușa lui au făcut-o să se răzgândească. Acesta îl vizitează și pe Fikret la fabrica de bumbac pentru a-i pune întrebări în privința aceasta. Acesta îi spune că nu ar fi reușit să o convingă și dacă ar fi încercat. Dar îi spune că nu are încredere în el deoarece crede că ascunde multe lucruri, dar va descoperi totul. Colac Aga, însoțit de câinii lui, face un tur de recunoaștere prin Ciucurova. Printre aceștia se află și nimeni altul decât Vahap. Acesta se arată deosebit de loial și de înfocat față de noul lui stăpân. Colac Aga face niște planuri de acțiune, de a-i lovi pe cei pe care îi consideră dușmani. Intră pe terenul săracilor de la colibe. În frunte se află Vahap, care este portavocea bătrânului. Vahap îi alungă pe săraci și bagă 2 tractoare peste colibele acestora, spunând că acest teren aparține lui Colac, cel mai mare aga din Ciucurova. Apoi Vahap merge în centrul Ciucurovei și aduce un mesaj de amenințare din partea lui Colac Aga pentru înapoierea pământurilor, pe care crede el că îi se cuvin. Acolo, Abdulkadir este surprins să-l vadă pe Vahap, despre care credea că a plecat la Izmir. Când află Fikret și Mehmet Kara ce au făcut aceștia săracilor de la colibe, se duc la fel ca ei, cu 2 tractoare peste Colac Aga și la amenința Apric. Abdulkadir tocmai își duce noi chiriași la conac, pe Betul și Shermin. Acolo are un dialog cu Lutfi. Acesta spune despre cele două că sunt deștepte, de aceea sunt privilegiate acum, îi cere și ei să facă același lucru, dacă vrea să se bucure de viață și de liniște. Aceasta vizibil speriată, trebuie să-i mărturisească totul Zuleihei, iar în acest timp, tocmai sosise la conac Fikret, auzind această discuție, din care află că Abdulkadir este ucigașul unchiului său Fechel. Fikret nu mai poate fi stăvilit și pleacă cu gând să-l ucidă pe Abdulkadir. Acesta a fost episodul 121 din Mă numesc Zuleiha. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!